Ai auzit? Care sunt învinuirile? Ce ți se aduc? Nu răspund decât în fața Marei Adunări Naționale. Puteți face orice mascaradă, nu recunosc. Mascarada ai făcut-o dumneata timp de 25 de ani. Asta este mascarada care ai făcut-o. Și ai adus țara în pragul prăpastiei. Nu vreau deloc, că nu recunosc tribunalul. Dar tot ceea ce s-a spus e fals. E fals. E fals. Asta este rădătorul nostru. Despre care vorbiți sunt 3 milioane jumătate de apartamente. Da. 10.000 de... Nu recunosc învinuirile ce mi se aduc. Nu. N-am spus nimic. N-am dat nici... Nu recunosc învinuirile ce mi se aduc. Nici o declarație. Nu. Nu dați. A spus că nu recunoați, așa că o semnați. Nu pentru declarație. Nu. Nu mai dau niciun, nu mai răspund niciun cuvânt. Da. Decât în fața Marii Adunări Naționale. Da. Nu recunosc învinuirile ce mi se aduc. Te rog să consemnezi. Nu voi semna nimic. Da. Situația se cunoaște. Situația dezastroasă a țării nu o cunoaștem numai noi și fiecare om cinstit din această țară care a domnit până în ziua de 22 decembrie 1989.